Și acolo sus, în locul cerului, să puneți o oglindă găurită. O oglindă cu găuri prin care să se vadă cum răsar stelele și cum răsare luna. Dacă până la noapte, în seară, luna o să mai apuce să răsară. Și în dreapta, unde e zidul castelului, o oglindă cât se poate de transparentă, ca spuma valurilor, ca nimicul ce din nimic răsare. Oglinzi! Aduceți oglinzi la nesfârșit, ele sporind neliniștea din noi. Și lavița de salce s-o puneți lângă măr, în ea să dorm, într-o totală uitare de sine. Pleci în lume visând, ca treaz apoi să te întorci ca să-ți aduci aminte. Cine ai fost când nu erai decât închipuire? Mă bântuie o nălucire, o zeamă de cucutele nevindu-mi și sângele și mintea, și oriunde pășesc de zi sau de noapte, mă aflu într-un cerc ce n-are margini, ori lumea ca și Danemarca stă pe un punct. Cum stau și eu pe jilțul ce-mi va fi, ce nu-mi doresc să fie un punct. Hai, hai, aduceți oglinzi, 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 un labirint! E real și ce-i poveste, ce-i viu și ce nu-i viu, în acest teatru să se amestece cum suntem și noi amestecați în ce nu suntem. Mai mulți arbuști și trandafiri și iarba mării, dar nu-i grădina din tâi, o neorânduială vie. Dragii mei, grădina regală, spațiu al bucuriei, al miresmelor și al... al... m-a ruscat. Aș vrea să-ți pot vorbi. În rădăcini mai ai atâta sevă încât să-mi poți răspunde. Ierburi, o ierburi. Vorbește cu mărul uscat, cu iarba. Ieri a vorbit cu pescăruși. M-auziți voi ape și voi duhuri. De parcă ar vorbi cu moartea. Joacă teatru, dar dacă nu joacă, simplu și-a ieșit din țuț în saramolit. Care ești acolo? Care ești acolo după perdea? Fără perdea! Suntem și nu suntem în același timp și în același chip. E o părere. Apocalipsa este chipul sub care moartea ți se arată, dar arătându-ți și o zare în care vei trăi. Nimeni. Bufnița roșie de Dumitru Radu Popescu. Mă mai cunoști, Maria ta? Cum să nu? Ești un negustor de pește. Nu-s eu, stăpâne.
Măcar de-ai fi atât de cinstit. Cinstit, stăpâne? E, domnul meu, în vremurile noastre a fi cinstit înseamnă a fi unul dintr-o mie. A luat-o razna. Maria, dar n-ai vrea să schimbi aerul? Unde? În mormânt? Vezi că un șobolan după perdea trage cu urechea. O fi Polonius. Polonius e șobolan? Nu știu de ce, dar parcă trag în piept. O dulce mireasmă de flori de cucută. Cine ești? Un ratat! Nici atât, un mața cărui... A cărui groză vie va întrece orice închipuire. O minte rece, scripitoare, închis într-un trup de fiară. Un monstru! Artare în mați! Inteligent ca răul însuși, da. Un diavol într-un chip de om, îl cunoști? Pe diavol, Maria ta! Da! Da, din moment ce sunt chiar eu! Nu mă mai ții minte, vecia apăsând catiferat scheletele peștilor pitici. Și blânda hoardă de furnici în miezul caiței parfumate. În rochiile lor de seară. Se culcă mările târziu. Rege Hamlet de aminte cum piere praful de pe tobă. Umor noi textele sfinte. Așa le jucă, de-ar regi când eram mici, rimând prostii. Rimând cum Polonius cel cu trei pălării. O să mai pupe în fund o maimuță fudulă. Tu erai Ceza, eu eram călare pe o mulă. Cine? Fras bun și o dulci, dulci copilării. Nu s-au dus, nu s-au dus. Păi niciodată ce a fost. Niciodată nu o să mai vin. Ba da, ba da, și chiar acum, chiar acum te ascunzi. Te ascunzi la prin grădire. Ne jucam. Se prinde mâini și se învârt pe loc. Până când pământul amețit sub tălpile lor se clatină și fuge, lăsându-i beți, orbeți să-și plimbe pașii parcă peste nori. Și marea pare ei oglinzi cuprinsă de furtun și fulgere vuia. Doi frați jucându-se, căzând pe iarba din grădină, și pașii celui ce abia să fie regina Danemarcei. Cine este aceasta? Rege, este soția ta. Soția ta. Credeam că e o capră. Rege, sunt Gertruda. Chiar știe să vorbească. Deci este o capră. Ai, frate, glumești. Sau nu te simți bine? Nu te simți bine? Din cauza soarelui ce m-a lovit în creștet, din cauza mării ce mi-a surzit auzul, credeam că sunt mor de mult și că n-o să mai apară în față niciodată vie. Mă înșel? Ești vie? Da, Maria ta. Atunci ai să mă satur de cucută. Ce vrei să spui? Că știi ce ai mai făcut. Nu mi-aduc aminte de nimic. E o pedeapsă dulce să nu-ți mai aduci aminte. Dumnezeu a fost blând cu tine. S-a luat numai memoria. Crezi că mie mi-a luat toate mințile? Și ai pierdut-o să regăsești pe viu, turnându-mi iarăși fiertura în ureche. Dar când s-a mai turnat? În vis, în visul meu. Căci asta mi-a mai lăsat cerul, visele. Nu e o capră. E chiar ibovnica ta, Claudius. Nu, frate, nu e soția ta, frate, soția. Crezi că m-am zăpăcit? Dar cum puteam eu să mai îmi pierd mințile pe care nu le am? Că și le-am pierdut. Actorii de tragedie ai orașului, Maria ta, care pe fiul nostru Hamlet îl fac mereu bucuros. Și pe tine, rege, te încântă teatru. Pricep, întristată de tristețea minții mele. Vrei să văd actori? Ca tristețea mea să se mai îndulcească, da? Vor actorii o nouă piesă? Le-a scris de ună zi prințul Hamlet una... Moartea lui Gonzalo. Mi-a dat textul să-l dau actorilor. Sau vreți să-l repetăm noi înainte? Nu, l-am repetat și ieri. E cam plictisitor. Nu, mai bine să jucăm Baucius și Filemon. E mult mai scurt. Uite, și-am adus și frunze. Mănâncă frunze? Nu știam un bou. Uite, rege, eu sunt zeul.
Jupiter. În piesă, vreau să zic. Da. Baucius și... Și ce ne învață, frate, piesa asta? Pe mine nimic. Cum să ne apărăm de nefericire? Aha, da. Atunci de când se nasc și până pierd, toate dobitoacele ar trebui să joace teatru. Sau joacă fără să-și dea seama. Să faceți semne. Nu, no, no, pregătim decorul, rege. Dar ce aud? Un bondar? Un bondar trece spre cimitir și o buburuză. S-au desprins dintre frunzele și florile decorului. Ia să-și bate joc de moarte. S-a dus bondarul. S-a dus. Îmi pare rău de tine, Claudius, că făptura ta nu-i terminată decât până la jumătate, pornind de jos în sus. Întâi ți-au fost titluite tălpile și n-a mai rămas tină decât puțină pentru cei mai sus de brăcinare. Suntem la vârsta când și un rege poate fi înșelat de soața sa și când trădarea slugilor și a sângelui se poate lesne împlini. Te-am văzut pe malul mării învelită într-o pelerină albă. Era un vis. Ar fi un vis dacă sub val apoi nu te-aș fi auzit gemând. Nu te pricep. Și apoi într-un cearșaf alb înveliți ați chicotit îmbrățișați. Vedenii, rege. Așa zic și eu, regină. Dar fratele tău nu poate îndrăzni, chiar dacă eu mi-aș fi pierdut mințile. Eu mi le-am pierdut, căci văd ce nu e. Dar ce nu este, nu va fi nici mâine. Iar ce este, va fi și când eu nu voi mai fi. Și atunci? Pedeapsa cerului ne va lui? De ce întreb dacă n-ai nicio vină? Nu crezi în cer, Claudiu? N-am crezut niciodată decât din teamă. Asta e bine. Stând pe această laviță mi-ai spus, îți mai aduce aminte? Da. Vom avea un copil. Ți-am pus urechea pe sânul stâng, urechea mea dreaptă, și am auzit cum vorbele se iveau în pieptul tău numai pentru mine și pentru pruncul zămislit în tine. Iubite rege, ai zis, iubite fiu, ai zis, și am fost sigur că inima ta vorbea. Simt în aer un miros de putreziciune. Ce nu putrezește, rege? Iarba nu devine mucegai de-o prinde ploaia cosită fără adăpost? Da. Și de la șpeștele în barcă nu se împute, se împute de la cap. Și boul? Ce bou? Bou tăiat, nu face viermi, de-l lași pe câmp, toate putrege de trece peste ele timpul, căci însuși timpul le face să putrezească repede, cu putreziciunea din el. Și el e putred. Haideți să repetăm piesa. Da. Mă duc să aduc lemne. Ana și măsuța cu trei picioare, Filimon. Adu stuf și papură. Un masline și coate de toamnă și hrean și cașa și ciorul scoate în spuză. Îți plac ouăle și smochine și curcale, prune, mere. Trucuri, trucuri și-o facure alb de miel. Nu cred în teatru, nu cred în teatru, nu cred în zei, în povești, în vise. Atunci în ce crezi? În curul tău. Să nu-ți uite neamul de cerul, că e surd. Ixion! Lasă-l pe Ixion! Vreau să cobor în trupul tău. Ixion și fiul său Biritus au fost pedepsiți la chinuri veșnice în infern pentru impietate față de zei. Nici iad nu este nici infern. Atunci, este doar... Este
Născociri sunt toate deopotrivă, în afară de tine și de... Puterea cerului e mare și nu are margini. Și dacă au voit ceva, ceva zei s-a și înfăptuit poveștile lui Ovidiu, Jupiter în chip de muritor, fără de aripi, ajungând la casa moșului și a babei. Eu, Jupiter, printre voi! Cineva trebuie să se afle cu noi! Cine? Cine? Miturile, misterele, teatru... Altfel nu știu cine suntem. Îți spun eu cine ești la noapte când el o să doarmă dus. Am să te întind pe plană lângă patul regal și am să-ți dezleg toate tainele și sub papă. Ești prea soldat de tine. De tine, nu de vin. Dar o să vin o zi când la orice cupă de vin pe care o să bem am să pun tunurile să tragă. Atunci voi fi și tu... Nu-ți fie teamă, nu-ți fie teamă, nimeni nu o să cărcnească. Ce-ți va folosi să câștigi tronul dacă te vei pierde pe tine însă? Dar nu mă voi pierde absolut deloc, nu mă voi pierde. Mai sper, Claudius, că eu nu-ți drăvănie planul tău de a fi rege. Vrei să rămânem ce suntem? Să rămânem ce sunt doi bovnici care se întâlnesc prin colțuri, doi bufoni care îl fac să râdă pe panglicarul Polonius. Ia e acolo după pietre. A șters-o. Știe când să fie ce nu trebuie să fie. Vrei să joc în fiecare zi în piesa asta cretină pe Jupiter, care într-o mie de case n-a găsit cerând culmea găzduire decât la una mică și acoperită de stuf și papura, ca să-l facem pe rege să creadă că mințile nu-i sunt pline de întuneric? Nu, e doar obosit. L-ai obosit prea mult. Uite, aduce stuf și papură, surcene. Ah, niciodată nu mi-a plăcut povestea pioasei bătrâne Baucio și a lui Timon. Uniți din arii tinereții, îmbătrâniți într-o colibă. Și mărturisindu-i sărăcia și făcând-o astfel mai ușoară. Și suportând-o cu înțelepciune, povești ale lui Ovidiu pentru copii tâmpiți. Nu, tu nu ești sărac, Hamlet, tu ești rege! Mai sunt rege. De ce n-ai fi? Ei, te întrebam! Acum sunt actor! Și parcă a fost vorba în tinerețea noastră în clipa când jucăm o piesă. E? Regii dispar. Și apar doar personajele din piesă, nu? Nu-i bine, ce-am spus? Nu-i bună această detașare. Căci s-ar putea să ucizi pe cineva și să spui apoi că ai înjunghiat un simplu actor. Și să nu-ți găsești nicio vină. Norocul e că eu nu cred în teatru. Cum nu cred nici o clipă că acel bătrân culcat pe o bancă în grădină, căruia... În ureche îi se toarnă zeama... Bătrân ai spus? Textul e scris așa de fiul tău, de Hamlet, la sugestia ta pentru actorii orașului, nu? Nu le știu bine vârsta celor din piesă, n-am mai jucat prostia asta de mult. Vrei să o jucăm astăzi? Nu, înainte de piesa cu coliba. Hai să le luăm! Da? Deci, voi, bătrâni fără de slugi... În toată casa sunteți doar voi doi. Voi sunteți cei care poruncesc și care se supun, da? Da. Aș fi vrut să mă fac actor, măcar așa să fiu și eu rege. Dar nu cred în teatru. Eu nu cred că te poți înspăimânta când cineva pe scenă își dă duhul. Și nu plâng când doi boșoroci se țin de mână, din contră. Ce faci? Râd! Mă bucur! Sunt Jupiter! Beau vinul ce mi l-a spus pe masă! Ce? Iar pute? Nu mai mâncați căcat! Că în Danemarca e ceva putred! Putred de lumea! Ce era? Un șobolan! L-am aruncat în mare! Era un șobolan căruia nu era rușine de asta și nici nu voia să fie altceva. Și nici nu-i trecea o clipă prin mica sa căpățime că are nevoie de milă. Era un animal adevărat. Eu nu mai sunt nici cât un șobolan. Dacă voi credeți că am nevoie de mila voastră, sunt un nebun, așa crezi, frate. Nu-ți place teatrul? Dar îl joci cu bine. Îl joc pentru tine, nu cu tine. Da, asta de când eram tineri și când nu-ți puțea totul în jur și nu umblai prin tot felul de cotloane după tot felul de șoareci, de ce umbli după mortăciuni? De ce faci asta? De ce?
ca orice scrântit fac asta, fără să știu de ce. Dar tu mi-ai putea răspunde. Probabil mi s-a defectat nasul. Și un rege fără miros e ca un copoi fără picioare. Ei, cine e acolo? S-a mișcat perdea. Polonius s-a ascuns după perdea și ascultă totul. Să nu-i fie într-o zi perdea la lințoiu. Nu-i niciun Polonius. Crezi că-i șobolanul care a murit? În teatru nu poți vorbi cu un șobolan? Poți, dacă poți vorbi cu un zeu. Și eu sunt chiar un zeu. Deci... Nu, prea multă logică strică tenul. Cerul nu-i bine să-l iei în râs. Claudius, gata, hai, gata, să începem piesa. Da? Legați de anilor de tinerețe și stoviți de bătrânețe, Baucius l-a văzut pe Filimon înfrunzind. Baucius înfrunzind, acoperindu-se cu frunze. Să mai prestar niște frunze. Adio, soț al meu. Adio, soție mea. Și gura lor s-a acoperit de frunze. O, priviți cum două trunchiuri înfrunzite înfruntă timpul. E regele Hamlet cel care urlă! Opriți jocul! Opriți jocul! Vine noaptea cu visele ei, cu mesagera iadului, cu bufnițe arzând, cu fecioare nebune, cu măști, cu fiare care schimbă sexul, cu arbori care schimbă florile, cu pești care vorbesc, cu tot alaiul metamorfozelor dragului Ovidiu. Se teme de bezna nopții. Lasă să strige sufletul să-și mai ușureze. Doamne. Maria ta, nu vrei să mai repetăm o dată Baucius și... Nu mai repetăm. E adevărat că Jupiter, dacă voia să o schimbe într-o turturică sau într-o bubniță sau într-o vițelușă... Nu-ți fie teamă de bezna nopții. Cum cade seara, toată sarea sângelui meu tresare în visele mele și văd în inima ta, Gertruda, bufnița de foc. Vătați ghiontor prin colțuri, sluci netrebnice, bârfitor cu gura uriașă plină cu lături. Neghiop ce nu vedeți venind spre noi, voioasă cucută, ci azi doar pe mine mă așteaptă. Dar nu va trece mult, Polonius, și fiul tău îți va urma în pământ, urmând aiul trist al neprihănitei Ofelii. Îmi vâje urechile! Și voi, care trageți cu urechea ascunsă după perdea, regele-i un bufon nebun! Nu-l luminiți zucându-vă cu nebunia lui! Plecați aici! Plecați! Maria ta, frate, frățioare, ce te dor urechile? Te-a tras curentul. Vântul mării. Vântul venit în altă lume, poate. Căci nu mă dor și dinții, frățioare. Privește! Plânge steaua în cer, căci uneltirea bufniței de foc ce pângăriva tot oceanul lumea acestea. Va zdrobi și Danemarca. Să vină un doctor! În nopți de vară, rege, când cerul se coboară spre pământ senin, stele răsar ca din al mării larg cu coare și vin parcă spre noi străluminând și înmulțindu-se mereu, de greu ca să renunț. Cu tine, rege, când prințul Hamlet era încă doar
doar visul nostru, stele număra. Te ajunsesem în partea dinspre răsărita lumii, să știi, până răbufnea luceafărul, câte sute de sute răsăreau tremurând din văzduhurile cele mai ascunse, de dincolo de ceruri. Cuvinte sub cuvinte, mai adânci niciodată pe de-a întregă rostite și auzite. În ochii tăi văd ca într-o oglindă fermecată, cum mă mistui. Oh. Mă înșel? Nu răceala rege și nici lingoarea nu ți-au clătinat sănătatea, ci scârba. De cine? Lehamita. Nu mă pricepi, rege? Tu te înțelegi, regina? Ar trebui să vezi în mine. Ce să văd când nici tu nu pricepi ce vrei? În cer și pe pământ jocurile sunt făcute. Când repetăm moartea lui Gonzalo, voi merge mai aproape de criptă. Voi merge singur să mă mormântați. Să fiu mai la îndemână. Vezi? Vezi că nu găsește niciun doctor? Nu vă sfiiți! Nu vă sfiiți! O iluzie a libertății vă îmbată. El pune înainte răul! Cine? Întreabă doar cei ce știu de cine-i vorba. Nu ofta, nu! Nu lăsa în tine să sporească declinul bucuriei. Oricum, deocamdată vei fi în câștig, chiar de mânșa. Cine să te înșele pe tine, rege? Visele. Ele să ne ajute ca să ne despărțim de viață. Împotriva firii ca eu să fiu povară altora. Vai! Dacă n-ai fi jucat teatru în această clipă, ca înainte, Bauciu, aș fi putut fi atât de nerod încât să cred că, fără să vrei, în tine a strigat un înger. Orice-ți spun vine împotriva mea, de parcă dai mai multă crezare unor vise decât mie. Presimțiri neroade, m-au zvârcolit în somn până în zori și acum obosit simt cum florile grădinii mă cheamă. În pacea lor să adorm un ceas. Ei, ce vești mai ai de la fiul nostru? O, astre, și voi cei îmbrăcați de voi înși vă în cămașa de forță a faptelor voastre. Da, așa se încheia scrisoarea pe care ne-a trimis-o de la Wittenberg prin Rosenkranz și Guildenstern. La ce s-o fi referit? Ei spun că e un student strălucit. Ei nu pot decât să ne laude peste măsură, fiule. Sigur, doar ei sunt prieteni. Prietenia cu prințul moștenitor al tronului Danemarcei e folositoare atâta timp cât interese mai mari nu te obligă să o tratezi. Iar nu te pricep. Dacă i-aș chema să fac din ei spionii mei pe lângă prinț, ei l-ar trăda surâzându-i plin de fățărnicie. Nu-i cunoști. Cunosc omul. Tiparul acesta putred aruncat din rai. Atunci pe oricine poți mărui de orice. În afară de tine, soție și mamă a fiului nostru. Și de fratele meu. Rege, Polonius, vă caută, rege. Și nu m-a găsit? O să mă găsească în pământ, îl aștept. Rege. După cum vezi, știind că n-o să găsești un doctor, m-am făcut bine, ca să nu te mai chinui. E... Ce voia acest poltron albit în barbă ca un țap? E, se plânge că Ofelia, fiica sa, e îndrăgostită de fiul vostru. De ce se plânge de iubirea ei? De ce nu se bucură? Pentru că știe că nu poate râvni ca prințul Hamlet să-i fie vreodată soț. După rang, nu se cade după rang. Nu? Nu. Da, tu le știi pe toate. Nici în iubire nu se cade să
Și peste tot în lume e la fel? Nu știu. Cât ai fost plecat prin alte țări, în bătălii, eu n-am ieșit din Danemarca, niciodată. Trebuia să rămână cineva acasă ca să ne țină cald culcușul. Dar ce-i? Regina! Regina vrea să-i vorbească o femeie. Ce poate o femeie să învețe pe fecioară? Vorbeai de ranguri și de legi? Ei, nu eu, Polonius! În alte părți e altfel? Pământul e întins până la ceruri, te crezi că n-are margini ca și cerul. Nu pare să rodească peste tot aceleași flori. Ce faci, mărite, lege? Ce faci? Culegi flori? Da. Culeg coada șoricelului și mătrăguna. Cât a mai rămas după ce Danemarca a fost jefuită și de cucuta ei dată în floare? Nu mă ajuți la cules? Nu pot. Te doare și la spinării. Te-a betegit reuma. Hei! Uite că și ceapa a dat în floare. Și urzica, și merii, prunii. Priviți, priviți. Și de aproape par la fel, deși rădăcinile sunt altfel, ca și florile. Le vezi? Mărite rege, mărite rege. Nu mă aude. I s-au umplut urechile de clei ca la cerbii cei cuprinși de răpciugă. Rege Hamlet, sunt eu, Claudius, fratele tău. Nu mă auzi? Gertruda, Gertruda, privește-l. Ofelia e la râu, culege flori. Dar regele culege flori care nu există și vede peri, pruni, vede meri care doar în mintea lui înfloresc. Ca și cum ar urca un deal pustit și un munte sărac. La ce te uiți? La umbra mea blestemată? Eu plec în țara umbrelor, dar nu uitați că iau cu mine tot ce nu-i al vostru și ce este în fiecare. Ce iei, mărite rege? Ce, bogăția? Coroana? Iau ceva mai mult decât atât. Iau locul și timpul. E scrântit. Timpul, spațiu, dorul, bufnița de foc, scârba. Sunt un om, scârba. Și pier odată cu pieirea lui. Ce frate deștept am. Și eu credeam că e mai prost decât prostiile ce le spune. Vă să zic că, frate, în lumea ființei pâlpâie aleanul și amintirea. Dincolo, cenușe. Și uitarea e încoronată pe veci. Da! Și dacă te înșeli, mai vrei o floare? Dar nu sunt adevărate, frate! Și ai cules ce nu există. Oh, și m-ai lăsat să par prost. Crezi că timpanul mi s-a găurit de pătrânețe? Sau o fi fost făcut ciur din cauza strigătelor unor păsări cerești sau diavolești? Căci nicio zeamă blestemată nu mi-a atins timpanul. Încă! Unde pleci? Crezi că Polonius și curtenii o să spună că am fost lăsat să fac pe nebunul? Eu nu te pricep! Nici eu nu mă pricep. Dar asta a început să fie o obișnuință. Eu nu vreau să aflu nimic. Eu știu totul. Nimic nu-i mai înțelept ca nebunia. Și eu minte nu mai am dacă încă mai vorbesc cu voi. Dar cu ce sunt vinovat eu, rege? Și regina, cu ce? Cu nimic, cu nimic. Dacă nimicul e totul. Ba nu, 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 nu. Datorim sunteți să mai jucăm și azi moartea lui Gonzalo. E scrisă de prinț? Sau așa am visat? Nu știu să aleg din ce sunt, ce nu sunt. Și nici din a fi sau a nu fi. E mai ușor să spună da sau ba. Cineva care îi întreg la minte. Eu nu mai sunt. Cel puțin în ochii voștri.
Așa că nu mai pot alege între bine și rău decât când nu aleg eu. În vis. Și visul? Ce ți-a spus? Să joc rolul lui Gonzalo. Că se pare și visele iubesc pe actori. Hai! Să sune trâmbițele! Să sune trâmbițele! Doamne Dumnezeule, nu ne judeca prepit. Îți jur pe ce dorești și pe ce am mai curat. Nu facem răul în zadar. Nu facem răul de dragul lui, nu. De azi, în rang, eu cresc și în pat. Dormi. Dormi sub mărul de fosfor. Dormi, bufniță, și tu. Să nu te mai învie iluminările vântului sud. Nu, nu, să nu ne lăudăm cu cele de la Dumnezeu lăsate pentru cei cu duhul sărat. Nu, să nu amestecăm în clipa ce-o trăim din impuritatea veșniciei, nicio umbră. Cuprinde mijlocul, mă strânge spre trupul tău. Să piară dintre noi orice secundă de evlavie, ori de vremelnici. Să fie un singur trup, un singur trup în ora plină de cântecul bufniței din noi. Ei bradului cetina și omului dragostea și vedea ce rămânea numai forma și țărâna. Și nu știu dacă n-ai urea la clipe acesteia. Propriu zise, nu visele noastre ne visează pe noi, mergând pe poteci prin pădurea de fagi, prin pădurea de vise. Ce știu, nu știu, fiindcă am văzut ori mi s-a spus, sau cu urechea mea am auzit. N-am nicio probă că Gertruda mă înșală cu propriul meu frate, decât aceste năluciri din somn. Decât niște vedenii în plină zi, când parcă umbrele lor, desprinse de ei înșiși, în fața mea se îmbrățișează. Singura dovadă a netrebniciei tale ar fi... coșmarul să se împlinească! Da! Adică? Adică să mă așez pe lavița de salcie, în grădină, în trilurile păsărelelor și mâna ucigașe fiertura de o travă să-mi toarne în ureche. Ar fi o dovadă că visul a fost adevărat. La ce ți-ar fi de folos? La nimic, la nimic. Și n-ar ști nimeni. Crezi că alții n-au vise? Sau moartea pe alții nu-i poate vesti? Eu nu cred în teatru, v-am mai spus, nu cred. Mă plictisește. Măi, nu spune de două ori. Ah, ce vise m-a fost. Dar nu e bine să le iei în seamă, stăpâne. Nu, nu le iau, dar pe unele vi le-am și spus. Deși visele sunt mesageri ai cerului și ai morții, căci povestesc o cumplită prăbușire. Așa ar fi, de-ar fi adevărate. Dar nu pot fi. Nu, nu pot fi, căci totul atunci ar prăbuși în Danemarca. Iar tu, Claudius... de sabia fiului meu, Hamlet, vei pieri. Doamne Dumnezeule, Doamne... Iar tu, Gertruda, abând o travă din pocal cu vin, te-ai prăbuși. Nu. O nebunie fără seamă n-ar bântui peste ropsita noastră țară. Frate, frate, stai liniștit. Hai, întinde-te pe laviță. Hai, uite aici pe laviță, dorme. Uite, ți-am adus o blană de urs, să nu te prindă frigul, frate. Hai. O clipă, Hansa, dorm. Căci crede în voi. Și iubirea mea e sfântă. Fără moarte, încât de clipa mi s-ar frânge acum și în țărână trupul mi l-ar pune, eu voi ieși și din pământ. La tine să revin, cu bucurie. Să te audă, Dumnezeu. Și nu crezi? Și eu de voi pieri din astă lume și îngropat voi fi sub grele spezi. În jur, Gertruda,
că de dor o noapte n-o să ne despartă și dezbrăcat de humă voi fi alături de suflarea ta în patul unde fiul nostru l-am zămislit în iubire. O, stăpâne, ai grijă de plăpânda mea putere, căci până și frunza de brusture, până și cântecul pitpalacului, orice, oricând, păcatul îl poate corupe. Dar o biată inimă slabă. Ce spui? A trebuit să aleg între nimic și bucurie. Ce? Între frate și mine? No, nu poți alege din ce a mai fost odată ales. Legea nu se strică decât prin vărsare de sânge. Nu vreau să am o altă libertate dacă trebuie să curgă sânge. Hai, nu vreau! Nu va curge. Tare mă tem că vrând să urc până la inteligența ta, o să cobor sub propria mea fire. Urcă, urcă doar în carne mea. Claudius, ce deșartă e iubirea fără Dumnezeu. Dar regele ar putea preîntâmpina. Cum? Căci doar mi se pare că am pus la cale... I-a spus și Polonius. De care nu-l crede. Ar putea fi o intrigă a șambelanului ca să scape de mine. Și regele nu riscă un prăpăt pentru o vorbă în doi pere a unei slugi. O să se culce în grădină așteptând clipa de cucută. Asta e măreția lui. Altfel ar trebui să ne lege măcar în lansuri. Dar apărându-se de noi, ar trebui cu moartea cea veșnică să ne izbească. Da! Ca să supraviețuiască, nu vrea să fie cai. Se va sacrifica, drăguțul, se va sacrifica. Dacă totul e pământ și apă, aer una, oceanul vieții și al morții unul fiind, atunci pieirea rigă-i Hamlet, e o eroare. De ce crezi asta? Pentru că moartea însă și o eroare. De ce crezi asta? Dacă totul e una. Bine! Să treacă el dincolo. Și pe urmă mai vedem noi dacă e una, două, șapte, nouă. Un regat mai poate fi condus de un nebun? Fortinbras, norvegul, ne va sfărâma. Și recunoscând în fața mării că poartă coarne ca un cerb, pe el se pune greșit în tri. Căci neputință este femeia să te înșele în propriul spate. Oh! Din cauza lui, Danemarca, pământul a început să putrezească și aerul. Căci nicio lege nu mai ajunge să fie ascultată. Staci! Se apropie. Rege? Rege? Ce-i? De ce nu dormi? Credeam că i-a țipit. E un nimic ce vreau. Să culeg un măr. Ce? Când altele mai au rimă, cheamă să le culeg. Ce mere, măria ta? Mărul acesta e uscat. Dacă el e uscat, nimic nu mai înflorește. Ai trei picioare, frate! Mi-am cumpărat un picior de la piața de pește. Cine își cumpără un picior poate să-și vândă o mână. Ce bine a râs în oglindă cu trei picioare. Polonius! Vino să vezi povestea doi îndrăgostiți de sine. Nu aude ticălosul și a stupat urechile cu ceară să nu-l cuprindă umezeala la urechi. Nimic nu-i de ajuns. Nu pot scăpa de acest infern al sticlelor poleite cu argint decât spărgând, spărgând, spărgând oglinzi! Rege! Iluzie, iluzie că și ele sunt în tine ca apele lor limpezi și sângerii. Ai, uite, nu te înțeleg, vino, stai! E prea simplu. Chiar dacă ea m-ar înțelege. Nu e nimic de înțeles. Ba da, doar nebunia mea de care râzi în tine pe înfundate. Eu? Sire, să chem pe... Un doctor! Să chem pe fiul nostru Hamlet să vină de la studii în Germania. Când va veni, eu voi fi în pământ, iar tu vei fi mireasă. Eu? Să m-a dus din Polonia o rochie de mireasă pentru orice eventualitate. Mi-ai spus că ai adus rochia asta doar pentru a repeta în piesa scrisă de prinț. O să o folosim și la repetiție și la premieră. Să facem economie. Vrei o mărturie? Ce? Polonius mi-a spus că în timp ce eu zăceam cuprins de febră,
tu pe Claudius îl cuprindeai plină de febră. Nu! Polonius mărșav! A spus o mărșevie? Sau e mărșav că n-a tăcut? Polonius? Când se uite la cer cască, un netrebnic! Treci după perdeile și schimbă-ți rochia. Polonius, fugi de acolo, netrebnicule! Numai unul ca el poate fi un deplin slujitor. Vi-l recomand. Când noi mai fi, să-l țineți lângă voi, aproape. E o slugă desăvârșită. Nu trădează decât în clipa când știe că ai pierdut totul. Pe mine? Pe noi? Pe noi ne-a trădat acum? Pe voi? Pe mine? Știind că nu o să mai fiu rege, mi-a spus adevărul în față. Cum voi, ca doi șerpi cu clopoței, vă zvârcoleați în iarbă. Mi-a spus adevărul să crăp cu el odată. O, Doamne, regele Hamlet se luptă cu propria sa nebunie, cum s-ar lupta cu propria-i soartă. Îți bați joc de noi, îmbinuindu-ne de lucruri odioase. E jalnic cu mintea unui rege se prăbușește. I-ai spus lui Polonius că vezi pe cer balene. Și nu erau? Doar una, măcar una. Când vezi pe cer balene hălătuind, orice ți se poate năsări. Și aici mi se poate întâmpla. Dar și vouă. Să chem un doctor totuși. Va trebui... Dar mândria neînfricată se poate oare tămădui? Nu-i niciun leac. Mă uit în ochii lor fericiți și văd crima înflorind. Slăbiciunea îți vine din domoala ta fire, din neputința de a înfrunta umbroasa dulce spița ticăroșiei. Tu vrei dușman cu care să te bați în câmp deschis, pe iarnă, în vară, ca polonezul ori ca norvegul? Nu te poți măsura cu mieroasa slugărnicie a celor ce cu tine sunt din același sânge? Sau cu deliciul trupului meu mincinos? Atenție, rege Hamlet! Pot să mă pierzi dacă... Dacă nu iau securea și capul șarpelui, nu-l sfarm. Dar pot. Dar pot. Apoi să uit ce tinerețea ta mi-a dăruit. De ce nu te aperi, rege? Fiindcă încă nu-mi vine să cred. Iar de așa sortit, de ce să mă mai zbat fără rost? Ce rău am făcut dacă ursita vrea să mă pedepsească? Atunci răul e în noi? Nu, e în mine. Sau așa ar trebui să fie. Dacă de voi trebuie distrus, să mă eliberați de el. Nu te lua după spusele lui Polonius. A fost spus de voi să mă cerce. Mă întrebi? Poți să nu-mi răspunzi, căci tot ce mi-a spus el, eu am visat. Iubirea mea s-a dus. E ca un nor pe care l-am visat. Privește, trece norul pe care l-am văzut și e. Nu e o balenă? Ești mulțumită că văd un nor? Că nu mi-am ieșit din țățân. Eu nu, dar lumea e pe cale. Din cauza unui nor? Nu vezi nimic în el? Un pește? Un porumbel? Un vultur? După potop, noi aștepta să se întoarcă golumbul trimis să descopere pământul. Și l-a văzut venind cu o rămurică de măsline în cioc. Era o iluzie. Porumbelul trimis nu s-a mai înapoiat niciodată. Nu? Noe n-a ajuns pe pământul făgăduit, ci căutat. A ajuns pe un pământ al morții? Salvarea celor de pe corabie n-a venit, dacă nici azi nu sunt iertați? Dumnezeu l-a mântuit pe bătrânul Noe? Sau Noe n-a mai avut răbdare să aștepte? Sau porumbelul a pierit în furtună? De ce nu răspunzi? Nu știu ce să răspund. Nu știu nici ce se află în inima femeii ce mi-a dăruit un fiu. O bufniță de foc. Nu știu nimic. Pot să mă odihnesc o clipă până la judecata de apoi. Hai. Unde-i sticluța cu binefăcătoarea măselarniță? Oare o să-mi fie somnul dulce? Să mă așez în jilț? Haide, hai, cătinel, hai, așează-te, frate, așează-te. Briza mării o să-ți răcorească fruntea.
Haide, o să dormi. Până la noapte când o să revin, căci nu o să pot dormi cât cei ce mă vor ucide o să fie în viață. Cum mă ameninți, frate? Nu, doar te previn. Pe tine nu te înfricoșează oștenii pe care i-aș chema. Nici moartea nu te înfricoșează. Nu mă înfricoșează pentru că n-am făcut nimic. Pentru că n-ai murit niciodată pentru nimic. Bine, mă culc, mă culc. Ceva însă, tu n-o să poți înfrânge Gertruda. Ce, mărite rege? Întreabă-l pe fiul tău, Hamlet. Prințe! Prințe, ai grijă crisparea materiei să nu te întunece, idee devenind. Râzi de noi, rege. Râzi cum o să râde de mine afurisita zeamă. Dar noi nu vom muri. Deocamdată. Dar eu voi muri, frate? Credeam că e un joc din copilărie când amândoi în această grădină sfântă ne jucam de rege. Dar și eu te otrăveam ca să-ți iau tronul. Nu-ți mai aduce aminte? Nu. Atunci s-ar putea să ai dreptate și jocul regilor să fie înscris doar în sângele nostru. Te-ai îndestulat din bogăția tale marge, din roadele crescute din acest pământ. Acest pământ te va primi întrânsul, te va primi cât de curând spre a-i da înapoi tot ce ai luat. Și mâine rândul vostru nu va fi. Așa credeți, crezând că ziua de mâine nu va fi. Doar timpul nu încremenește, doar crima nu se mișcă din cugetul ce-am făptuit-o. Doar crima nu se... Sforăie, răpciuga l-a robit ca pe o mărțoagă. Trebuie să-l ușurăm de boala bătrâneții, de reumă. Mai lasă-l să se odihnească. Înainte de a se odihni pe veci. Mai lasă-l. Visele să-l cuprindă din nou. Uite. Surâde. Uite. Surâde în somn. Și speră că o să scape. Acum trebuie cucuta visele să-i zdrobească. Simt cum mă bat cu tot ce simt. Și nu mă pot opri. Cu mintea mea mă lupt. Și nu mă pot opri. Sticluța. O picătură, două. Țărână de margă, fiind spânzurat cu țeasta în jos. Încă un gram și în urechea stângă. Ca să audă mai degrabă liniște traiului. Gertrude! Gertrude, unde ești? Gertrude! Hai, spune-mi soț cât încă mai țin cu craci în sus stârvul ce până astăzi furege. Ajutor! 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 Pe regele Hamlet m-a mușcat un sarpe! Nenorocire! Ajutor! Nu vine nimeni! De mâine numele ce pe cruce o să-l scrie moceanul cel de aer și de ploi o să-l cojească, iar ce o să mai rămână din el în sicriul o să-l năluie viermii și vesna cea umedă. Ajutor! Ajutor! Nu! Să nu luăm pe urmă! Să-l vadă aici curtenii! Ajutor! Polonius! Polonius! Minciuna! Minciuna e mai plină de crezare, de nu-i mai pui prea multe aripi.
și salvele de tun să răsune! Nu ne ascundem bucuria. Nu e bucurie întreagă, Gertrude, clipa ce ne e dată. Un voal răcoros ca o pală de vânt acoperă trist îmbrățișarea noastră. Prințul Hamlet ți-a spus ceva de nunta noastră? Nimic. Atunci de ce ești palidă? Plâng cerurile toate. Alb lăcrimează pietrele. Și vița de vie lăcrimează mărul uscat și prunii și nucii. Iarba e o mare sărată de lacrimi. Și toate astea pentru un rege. A, ți se pare, regină, ți se pare? Sau poate licoarea vinului te întristează? Pe mine mă întinerește! Hai să bem! Să bem, căci mâine... E un fapt ciudat ce țara înfioară. În fiecare noapte, înspre zori, se văd crescând în valuri pe mormântul regelui apus fire de iarbă. Și înflorite flori, până spre seară ele se usucă și cad, ca pulberea când soarele apune. Cenușă verde și aurie, care până în zori devine iarbă și înflorește flori. Ah, închipuiri, închipuiri. Sau poate prințul Hamlet sădește flori, a? Posibil. Vom cerceta. Ce vești ți-a adus de la Wittenberg, fiul tău? Hmm? E vesel prințul? E vesel dacă vorbește de Venus în preajma fetei lui Polonius, Ofelia. Ofelia, nu ți-a mărturisit nimic când v-ați plimbat pe lângă râu? Ofelia mi-a cântat. Da, ți-a vezi, e îndrăgostită. Ce? Ce se aude? Ah, veselia curții! Toată Danemarca e în sărbătoare. Cenușa vine și se face flacără. Pasărea Phoenix învie. Cei morți se întorc în cei vii ca norul trecând prin pământ în vița de vie. Haide, să intrăm în castel. Hai. A venit seara și e frig. Ești obosită. Ce zgomot se aude! Ce furie a firii! Ce belșug de tainice ropote! Toate cele de dincolo de noi se surpă! Stăm pe un cutremur de pământ și sub cutremurul alb al stelelor. Ce aud? Ce văd? Nimic, nimic, nimic. Liniștește-te, e numai vântul. Și spaima de verdea și lipicioasa fiertură. Și poate frica de clipa când fiul tău Hamlet va veni să-și plângă tatăl spre miezul nopții ca și el. N-a fost învins ca rege? Mai rău, a fost învins ca bărbat. Nici rege n-a fost, căci e de neînchipuit să ai oșteni, să fii în fruntea lor și să-ți pierzi regatul fără luptă, fără măcar să fii învins în luptă. N-ai mai vorbi astfel dacă ți-ar ieși acum în cale. Nu suntem la un teatru cu stafii. Arată-mi de și mie, duhule! Nu poți! Fiindcă eu te tăgăduiesc, el este azi ceva mai puțin chiar decât nimicul. Cum să te tem de un nimic? Doar dacă el acum... visează? Crezi că din lumea umbrelor slăvitul rege mai poate visa? Nu! Mai poate nutri gânduri de răzbunare? Mai poate veni pe urma viselor sale în lumea noastră? Niciodată, regina! Am fost, regina! Și vei mai fi? O târfa? Nimeni nu va spune asta! Nu! Dar va gândi... Și fiul meu, Hamlet, sângele meu și sângele fiului meu e același. Nu se poate, sub luna asta nebună, să nu simtă prințul ce simt și eu, că sunt o... Ești obosită, hai la culcare, hai la culcare. Iar sângele înghețat în vinele tatălui său, de bicisnica licoare, crezi că o să tacă? Morții sunt tăcuți, Gertruda. Nu toți! Dacă eu simt prin aer cuvintele celui ce mi-a fost soț și rege! E oboseala. Și firesc chiar să-ți pară rău de omul ce l-a iubit cândva. Dar, Ofelia, de ce să-și piardă mințile? Am fost cu fata lui Polonius după flori, lângă apa de lângă cimitir. Să-ți piezi mințile de ce am văzut și auzit. O grădină a raiului înflorită. Și din mormântul regelui Hamlet se auzea un glas jelind. O părere! O părere! Căci glasul era... Glasul era al regelui răposat, iluzie! Cucuta nu i-a lăsat nicio putere ca să se facă. Atunci cum te se auzea în plină zi regele plângând în pământ? Ofelia l-a auzit și ieri! Și m-a dus de mână acolo. De o lună de zile, zice Ofelia, și chiar din ziua îngropării, s-a auzit glasul blestemând în pământ și... Hai,
Nu vezi, Claudius, cum sub duhul nopții îmbătrânesc petuniile toate? Nu, draga mea, nu, mormântul e ca o cetate întărită din care niciun dușman nu mai iese și nici măcar un frate. Pe regele Hamlet, îl vezi ca-n vis. Ai visat? Îl văd. Măritul rege pășește îmbrăcat în alb, ca o lumină în pesna grea nopții. El nu e întuneric, căci nimic din el nu mai este pământean. O umbră luminoasă este, de neînfrânt. Nu-i vinul. Polonius, Ofelia! Din trecut. Te apropii de Elsinor, mesager. Cerul și pământul, stelele toate le-ai străbătut, ca să te întorci către noi și către tine, cel care ai fost, și către ora neagră, și către ora albă a cucutei fulgerătoare, când însuși timpul s-a rupt în tine, sanctificându-se. Tu nu te-ai speriat privind paloarea pământii a morții ce mi-a cuprins obrajii și mâinile și gura, privind cum și ultimul licăr de viață mi-a părăsit făptura. Tu nu te-ai speriat. Dar ochii tăi sunt vii și mă țin minte, prin ei eu m-am întors din moarte. Nu mă căuta în jur, nu o să mă vezi decât în tine. Ca un frig ce de departe tot vine în fiecare noapte să te cuprindă și să te arine. Frugile bete s-au dus să se culce prin cotloane foioase. Ce, Gertrude? Ce vezi? Ce? Regele Hamlet în armură aici? De parcă visul și cel ce-l visează s-ar vedea într-o singură oglindă unul pe altul, incendiindu-se. Nu-i nimic. Ostiul nopții. Deci, Gertruda, regele ce-a fost și visul său de a fi cu noi răzbunător e doar o nălucire. Scapă-ne de ea. Privește în jur. Și n-o să vezi decât pașii pe nisip acelui ce ți-a fost cândva frate. Și rege! Nimic n-a mai rămas din el decât această imaterială legănare supusă vântului. Și glasul! Glasul? Bufnița de foc din tine îl aude. Aude ce zici. Liniște! Ce? Ce-ți spune dacă nu-i cu supărare? Bolborosește despre o femeie care... care își duce viața într-o regală desfrânare. E vorba despre cine? Stai și ascultă. Despre o femeie. Așa? Care o să-și piardă mințile. Da, o să-și piardă mințile, da. Lângă amantul ei, buhav. Și pardon, lângă amantul ei îngrășat și a ajuns chiar soț. Ai mintea rătăcită de spaimă, de povești, de trâncănelile actorilor ce vor o pantomimă cu stafii să joace la castel la rugămintea fiului tău. Nu, mi-a spus Polonius. Trupul răpus nu se poate clinti. Nu poate supraviețui prin cuvânt, Gertruda. Hai, trezește-te! Dar sunt trează, sunt trează, cum trezit este și el din marele somn. Nu, cuvintele lui sunt moarte, nu mai pot învia, nu înțeleg? Așa sper tu? Să n-auzi nimic de dincolo?
Și astfel să amânăm mereu să dăm de chipul temut al răbdătorului neant? Iată! Sol al luminii trezite! Rege Hamlet! Ridicându-se din țărână și plutind prin beznă spre noi! Yeah. Regele! Iată pe cel care este! Fără să fie! Polonius! Polonius! Luna... Luna face și câinii să latre, amețindu-i cu puterea ei. Gertruda, și Luna, te-o privești prea mult în fața argintului ei. Coclește, se întunecă. Hai! Hai! Umbra regelui Hamlet, rece, te scoate din minți. Pe tine nu? Nu vezi nimic? Umbra... ne îngrozește ca și visul său de a-l vedea venind în armuri să ne vadă. Tu nu vezi nimic? Nu. Nu. Te-am întrebat. Ah, lasă-mă. Beția ți-a dat neobrăzarea de a mă cuprinde în brațe. Beția sângelui tău. Beția sângelui din tine. Ah, mi-ai apăsat gura cu gura ta. Care te-a cutremurat, căci m-ai mușcat de buze cu dulceața. Cu dulceața unei... La, iată! Iată! Și umbra lui prin noaptea de catran, luminii dă intensitate și har. Luna a pus, Gertruda, Luna... Cum? O lumină care vorbește? E spaima ta de deavol, nu mai mult. Dar nici mai puțin! Din beznă pașii regelui se desprind și gura sa cuvântă. Cu vocea sa de rege în armură, Gertruda! E ora să ne ducem la castel. Un rege mort, un timp mort, nu pot avea glas decât în închipuirea ta, Gertruda! Mormântul se deschide, Claudius. Secunda ce-i în fața noastră acum nu e altceva decât oglinda ceea ce a fost. Nu-mi lăsa inima să se umple de moarte, prințe Hamlet. În viață i-am iubit până la pierderea puterilor minții. Acum nu sunt pentru ei decât ură. Marginile lucrurilor acestea sunt acum și marginile faptelor și viselor, Gertruda. Nimic nu mai poate fi ascuns. Liniștește-te. Dacă dintr-o greșeală măselarița n-a învins și el din sicriu îi se ridică, îl voi străpunge cu pumnalul. Nu mă mai puteți învinge, Gertruda. Nu mă mai puteți băga în pământ, căci nu mai puteți să-l otrăviți pe regele Hamlet din clipele zilelor și nopților voastre. Horaț, prietenului tău, prințului Hamlet, vreau să-i vorbesc. Fără voi, iubita mea soție și prea iubitul meu și unic frate, acum surd, n-aș fi putut cunoaște mârșăvia firii și învățarea morții, și nici cunoașterea de sine atât de cruntă, fără de care în pământ poți ajunge de pomană. Vă mulțumesc, deci. Ai milă! Nu veți scăpa de mine cât încă sunteți vii. Și mai credeți că încă voi sunteți altceva decât visul altei minți. Liniștește-te. De mulți sunt printre umbre, oșteni, soldați, voi sunteți vii, cei care m-ați mai văzut în nopțile trecute. Luați mărturia mea ca pe o taină ce veșnic trebuie să nu se uite de noi, de cei de mâine. Horațiu, vine fiul meu Hamlet. Nu vă îndoiți de ce vă spune un cuvânt. O lume un cuvânt. Și ea, desigur, prin pâcla clipelor ce curg, etern rămâne numai suferința și iubirea. Dar fără voi, cei vii, ce-am fost eu nimic, dacă nu știți ce-am fost.
Astfel și noi din lumea nopții necurmate pășim în viață. Băgându-mă sub glie, am pus în mormânt și cuvintele mele. Horatio, cuvântul mormânt, din el revin spre voi. Cuvintele se zbat în agonie să nu piară. Eu nu mai sunt decât cuvânt. Un rege închis într-un cuvânt. Și acum, prințe, află ce crimă s-a întâmplat la Elsinore. Nu uita căci reginei se pare că sunt și nu sunt. Jucam în grădina aceasta teatru. Puterea ochilor de a vedea. Ochii, aceste două triste stele, ce văd și ziua și pe-ntuneric tristețea și deșertăciunea. Și nici o ploaie ochii să mi spele nu mai poate de lacrimi, de rușine și de toate. Oh! Polonius e mort de sabia fiului meu. De bucurie plângi. Că libertatea de nimeni nu ne mai poate fi umbrită. Ori tristețea te-a cuprins de vers o lacrimă pentru cel ce a fost Polonius. Fără să vrea, prințul Hamlet mi-a făcut un bine. Drept mulțumire și ca să se șteargă povestea morții lui Polonius, o să-l trimit în Anglia. Da, da, prințul e nebun. Așa mi-a spus chiar Polonius. Deci, nevinovat, vom fi fericiți. Unde e locul tainic în care lumina ți-a dezvăluit întreaga sfință? Unde e muntele sacru, colina înverzită? Unde e bucata de pământ iluminată? Și care-i ora, ziua, care-i anul când a căzut peste tine ca un fulger divinul har? Nici unul și nici când. Doar în această grădină ți-a încolțit în sânge dorința de a stăpâni. Și patul tău, patul tău, nu-i locul sacrul în care... Nu râde! L-am iubit pe regele Hamlet. Știu, știu, dar am voit să vezi cât de deșartă este această iluzie și cum în locul unic al fericirii tale, în patul... Ah! Sacru, slavă cerului, mai este loc și pentru mine. Ești prins ușor de învins, Claudius. Atâta timp cât poți pe oricine învinge, în afară de tine. Fratele, prin minciună l-ai pus în pământ. Pe prinț, acum vrei să-l învingi trimițându-l în Anglia și pe mine. Te-am înșelat? Te-am înșelat cum pentru pofta de mărire chiar Danemarca, țara ce m-a născut, am înșelat-o. Vorbești cu mine ca și cum cerul ar fi surd și nu te-l auzi. Cel de sus e doar închipuire. Danemarca, unde decât o închipuire. Și tronul. Și eu. Deci n-ai fost în brațele mele niciodată? Nu voi mai fi! Simt cum mă leagă în oboare.
cuvântul mării lin mă acoperă ca un mormânt. Eu nu văd acest mormânt, n-am ochi, cum n-am avut nici pentru stafia fratelui meu. Puterea de la Dumnezeu să văd. Ce spui? Prințul Hamlet șovăie, șovăie să-mi ia zilele. Șovăie? Da. El e obligat de duhul regelui să mă ucidă. Da, dar pentru asemenea cumplită faptă, prințul n-a fost pregătit, căci nu și-a putut închipui... Neputința închipuirii! Cei care nu mai au fantezie pierd, cum a pierit și fratele meu, actorul Capotin, care nu și-a putut închipui că teatrul este o excrocherie și că singurul lucru bun în teatru este atunci când torni măselariță în urechea unui bleg. Nici prințul n-are fantezie să mă trimită la dracu? Atunci voi fi nemuritor. Nu, Claudius, căci tu ai atâta fantezie încât singur, ca să te pedepsești, o să-ți pui la cale moartea. Cine ți-a spus? Cine, tot duhul? Tu i-ai spus prințului ce ți-a spus duhul? Polonius ți-a spus asta? Chiar de nu mi-ar fi șoptit o vorbă, tot n-ar mai putea acum să-mi spună că nu mi-a spus. Sigur mi-a zis că din regele nebun și mort, da. Da. Într-un ins nebun, un duh nebun apare, Gertruda. Cum să-i dai dreptate nebuniei? Te paște un pericol, draga mea, ca și pe prinț. Lumina conștiinței să te aiurească definitiv, căci prea multă lumină strică și vederea. Gertruda, nimeni nu știe nimic din ce s-a petrecut în această grădină. Duhul e o poveste, nu există! Nu? Am vrut doar să te încerc. În seara când nu te-ai simțit bine, bolboroseai. O să bem mai puțin. Adică o să beau eu mai mult și pentru tine. Vezi? Le-am interzis și tunurilor să mai tragă, să nu ne mai ia mințile cu bubuitul lor. Haide. Cine știe ce-i ziua de mâine? Fericiți dacă suntem, ține de noi, dragă. Dar dacă prințul Hamlet află? N-are de unde, Polonius e dus, prințul pleacă în Anglia, doar dacă moartea însă și-ar șopti adevărul acestei grădini. Nici o teamă, regine, nici o teamă, nimeni nu cunoaște, iar moartea nu vorbește, are gura moartă, închisă cu țărână. De nu vrea cel de sus ca ea să-și deschidă gura, prin gura fratelui tău, dus la ceruri sus. El cerurile ar trebui să le deschidă. Și așa ceva nu s-a mai întâmplat. Nu? Nu s-a mai întâmplat decât în povești. Curaj! Curaj! Vom fi mereu împreună, nu-ți pare rău? Căci de-ar fi așa ți-ar fi părut și înainte. Înainte. Am făcut o glumă proastă? Regele Hamlet e departe! Departe, departe. Departe e de mine cât de departe e lacrima de ploapa sub care plânge. Ce simplu ar fi de nu l-aș mai visa pe regele Hamlet. Vise de noapte, ți-am mai spus, vise de noapte, nu mai poți iubi un mort. Ce-ai spus? Că nu mai pot iubi un mort? Cumplite vorbe, fiindcă le aud din gura ta. Și fiindcă aud din gura ta povestit visul ce l-am visat astă noapte, că o să-mi spui că n-o să mai pot iubi un mort. Și acum mai simți cumva degetele fratelui meu răsfirându-ți părul și trezindu-te din acest vis nărod al vieții. De ce taci? Lumiile ochilor tăi se mișcă ciudat. Ce nu poți înfăptui? Să bei paharul până la fund? Ți-e frică de propria ta abțire? Doar azi am înțeles ce ai vrut. Nu, regele Hamlet, să nu mai fie pe tron, nu. Nu doar atât. Ar fi fost prea puțin, căci într-o zi el de moarte bună. Și nici doar patul meu nu l-ai vrut. No, tu voiai în viitor tronul să fie liber, ca să poți domni, adică după pieirea regelui și a mea, pe prințul Hamlet să-l... Ce este? Ce este? Doamne! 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 Vai mie! Ofelia s-a necat în râu. Crinii veșteșiți nu au decât culoarea putreziciunii, iar mirosul lor s-a dus în vânt odată cu pierduta lor culoare.
fi putut fi regină, Ofelia. Te-ai dus în țara florilor, acoperită de flori. Gertrude. Hamlet, ți-ar fi putut fi soț și rege. Și tu, fica mea, Ofelia. Haide, în liniște. De ce miroși crinii? Sunt palizi. Ți-aduc aminte de Ofelia? Plecată dintre noi, întâi în nebunie, și apoi pe râu jos trecând, în țărmul de unde nici vântul nu mai vine înapoi? Nu pleca! Nu pleca. Regele Hamlet a fost o capcană. Pentru mine, pentru prinț și pentru întreaga Danemarca. Iar cei care aveau să-l plângă pe rege ți arătau pe față că trebuie să-i arunci la pești, ca pe niște netrebnici. Rosencrantz și Guildenstern, prietenii cu care l-am trimis pe prințul Hamlet în Anglia, sunt morți. Prințul a scăpat. E pe o corabie. Așa mi-a spus duhul. O să se întâmple? Gertruda, nimic nu e cum omul vrea să fie. Oare? Nimic din ce suntem nu-i de noi înșine făcut. Suntem robii celor ce ne-au zămislit. Nici atât? Atunci de ce trăim? Când te strâng eu în brațe, jos ca un urs. Nu mai pui întrebări neroade și ți se deschid toate supapele. Hai, nu mai umbla cu vorbe mari, nu ne aude nimeni. Lasă lacrimile de actriță, lasă-le. N-ai plâns când a murit Polonius. Un rege nu plânge la capătâiul unui servitor. Nici când Rosencrantz și Guildenstern. Niște asasini! De-au acceptat să plece în Anglia. Mă bucur că au ajuns în iad, unde le era locul să cânte din fluiere. Își meritau răsplata. Asasini, Gertruda, asasini. Căci toți ce pot lua viața altora, o pot lua și pe a mea. Vezi numai asasini și în vise. Eu? Noaptea vorbești în somn, strigi ajutor. Nu cred. N-am pe cine chema în ajutor. Nici Dumnezeu nu ți-ar veni în ajutor. Spui și asta în somn. Dar cel mai mult te înspăimântă prințul. Pentru că văd în el un... E purul adevăr. Și pun în vis la cale moartea. Da. Da, e purul adevăr. Îmi trebuie victime. Da, să-i lichidez în viață pe cei care în vise. Ca viața mea să fie în siguranță și a ta. Nu, căci ai început. Să te visezi punându-mi cucută în ureche. Da. Taci. Să n-ai încredere în nimeni. Ce viață tâmpă. Tâmpă, dar sigură. Să nu mai ai nici dușmani cu care să mai stai de vorbă. Și toate astea ți se datorează și ție. Că sunt ce sunt. Mai bine îmi turnai cucut în ureche când dormeam. Regele Hamlet ar fi trăit, n-ai fi făcut o crimă. Scăpai Danemarca de un nătărău și nici Polonius n-ar fi acum la prânzul viermilor. Și nici Ofelia în rai. Nici prințul n-ar fi în pericol, a? Nu te-ai gândit? Mi-a fost frică de... De cel de sus? Da. Nu te-ai gândit că sunt cum sunt? N-ai făcut un pas. Fiindcă nimeni nu te-a distrâns ca mine în brațe. Să ți se deschidă toate supapele. Vezi că sunt noi aici în grădină. Nu apare niciun duh când stăm noi aici. Dacă tu nu bei, duhul nu apare. Unde te duci? Oriunde mă duc, nu mă găsesc pe mine. O piatră de arunci în apa limpede a mării, cercuri se duc spre larg până se sting. Dar dincolo de cercul uriaș, ce le înconjoară pe celelalte, nimic nu mai pătrunde.
Cine vrea să iasă din cerc își pierde mințile ca blândă Ofelia. Ce-o fi? Regina, fiul tău Hamlet a sosit. Hamlet? Ha? Nu te bucuri, e cu Horatiu, nu vrei să-l vezi? Ah, scandalul venea din partea fiului lui Polonius la Erde, sosit din Franța și-i pus pe răfuială. Întreabă cine a ucis tatăl. Și plânge și urlă, plânge, urlă furios de moartea surorii sale Ofelia. L-am mai potolit. Ah, să bei! Nu, nu, ție nu-ți face bine. Paharul tău o să-l dăruiesc celui ce va câștiga în trecerea de scrimă. Înăuntru licorii pun și un inel. Să fie al celui ce va învinge. De ce taci? Sângele buiac al celor tineri îl poți potoli îndemnându-i să se întreacă în alergări de cai sau în încrucișări de spade. Laerte și Hamlet ne vor da de știre când vor fi gata să înceapă întrecerea care o să-i mai facă să uite. Mă duc să văd cu ce spade se vor întrece, căci vine seara și trebuie să dormi. Prințul Hamlet, trăit în ultimii ani în Germania, dincolo de cerc, nu mai poate intra înăuntru cercului decât dacă își pierde mințile și viața. Ha? Ce-i în acest pocal? Inelul n-ascunde în el o travă? Nu. Nu pot trăi lângă un... Am crezut că patul mă va face să uit totul? Oglinzi acoperite de halce? Ca într-un castel aflat sub mări? Mărul își scutură florile. Rozele petale se albesc căzând. Toate, toate vor putrezi în dulcele pământ. Mărul revoltat, din rădăcini până în creștet, se cutremura. Și ultimile licăriri de polen auriu se destramă în vânt. Mărul? Mărul. Gertruda. Se teamă văzând mărul ăsta să nu-ți pierzi mințile. Ca soțul tău din tâi. Se teamă că mâine o să-mi găsesc o altă regină. Și că totul a fost doar o capcană. Iubirea mea. Dar ca să scap de rege și mâine să scap și de o scrântită. Care și-a ucis soțul fără niciun motiv. Doar pentru unul singur. Sperând că mai putea trage în patul tău. În patul tău viclean să-ți destup sub papele. Dar nu se va întâmpla nimic din toate aceste năruciri, Gertruda. Noi ne iubim. Noi ne iubim, să nu spui că suntem fiare în călduri. Suntem ce-am fost meniți să fim. Noi n-avem nicio vină. Nicio vină, cum vină n-are noaptea, că e noapte și șarpele, că-i șarpe. Doar nu o să se cutremure cerurile, doar nu o să se piardă lumea pentru un pat. Suntem fericiți, Gertruda. Am fost cândva. Îți pare rău, încep să urci pe drumul mântuirii. Și eu să rămân să-mi termin zilele în singurătate. Ma, au început întrecerea fără mine. Sper să fi ales la Erte sabia otrăvită. Ha, te duci să pui flori la mormântul fratelui meu? Ar fi o fățărnicie. Ne naștem doar sub stăpânirea eternei zile de mâine, ce pentru noi nu va mai fi. Ce vină avem? De ce am fost izgoniți din rai? Dacă nu și raiul e o poveste de adormit copiii. Primul copil s-a zămislit în rai, într-un păcat. Te temi că vom avea un fiu, Gertruda? Ți-e groază să aduci pe lume un monstru? Ia. De ce în patul tău nu mă mai îngânești? Înainte de a pleca în Anglia, fiul meu Hamlet mi-a vorbit de crima noastră. N-avea de unde să știe ce s-a petrecut cu tatăl său, decât dacă i-ai spus tu, regina. Sau... moartea. Ai uitat? Sortiți am fost din raiul sfânt să aducem vrajbă pe pământ și să vărsăm sânge de frate. Nici o vină n-avem. N-are de ce să ne judece cel care el însuși ăst destin ni l-a dat. N-are niciun drept. Cain rătăcitor, Doamne, îți aduc aminte prin fapta mea de pedeapsa ce mi-ai hărăzit-o. Ți-am împlinit dorința.
sunt complice lacrima veche de când lumea, ce-ai potrivit-o astfel ca propria-ți creație, s-o murdărești. Te simt părtaș la moartea regelui Hamlet. Mă auzi dintre stele. Niciodată nu te-am simțit în inima mea. Și dacă nimeni nu e în ceruri, ce aș mai avea de zis? Pe cine aș mai da vina? Pe mine nu. Nimic nu este mai presus de bucuria clipei. Nimic. Omul este ce poate fi. Și ce poate ucide, luând locul celui ce a pierit. O fiară. O fiară, omul? Eu? Omul. Poate, și de ce nu? Mulțumiți-vă cu povești dacă astea vă alină. Nu-i nimeni. Lupta a început din nou. Așa cum l-am sfătuit pe Laerte ca să-și răzbune tatăl răpus de sabia prințului, el îl va lovi pe prinț cu sabia muiată în cuput. Anglia a fost o încercare de a-l ucide. Acum duelul. Și tu bănuiești că eu am pus la cale duelul care poate degenera în omor. Ușor și lesneț, zici, l-am sfătuit pe Laerte să se răzbune folosind un joc. De ce nu te duci atunci să oprești lupta lor? De ce? Au întrebat lupta singur. O pot relua din clipă în clipă. De ce nu-i oprești? De ce nu vrei? Stai ca un cioc de salci în fața unei oglinzi aduse în grădină și vezi cum putrezești și pierzi. Haide, spune-i prințului! Deșteptarea inimii tale ar fi superbă ta deșteptare. O să taci? O să taci cum nu i-ai spus nici soțului tău din tâi nimic. Deși el știa că noi. Nu știa că nu. Dar nu-i venea să creadă și ca să-și învingă îndoiala s-a lăsat culcat pe pământ și fiul tău știe acestea. De ce nu l-ai răzbunat? Pentru că nu putea ucide un suflet aflat în rugăciune cum te-a aflat într-o zi îngenunchiat. Mă prefăceam că mă rog. Nu putea ucide un rege veșnic beat. Mă prefăceam. Cum veșnic beat te-a întâlnit mereu. Beat de puterea regală, de sânit. Da, te vin. Nu e adevărat. Nu e adevărat că nu m-am junghiat pentru că eram beat, ci pentru că nu se simțea în stare. Știam și eu că duhul tatălui tău voia să fie trecut în moarte. Fiecare știa ce știa celălalt. Ce nu se află? Dar e adevărat că a apărut în Danemarca duhul tatălui său. Duhul acesta și-a trimis fiul la moarte. Nu! Nu bănuia că de va fi răzbunat și prințul va pieri? Nu! Prințul putea să te împigă oricând pumnalul în burdihanul plin cu vin. Dar n-a vrut crima pe ascuns să-o înfăptuiască și-a vrut să afle întreaga Danemarca nelegiuirea ta. Dar nu vei scăpa de răzbunarea fiului meu, nu! Vise. Vise. Visele rămân impalpabile, Gertruda. O regină împovărată în rele. M-ai împins fratelui cu cuta să-i pună în ureche. Eu? Eu te-am împins? Degeaba încerci să rup de gândul tău viclean fapta. Ha, asta mi-e soarta! Prințul a fost lovit cu sabia, dar nu e învins. Lupta începe iarăși, feroasă. Sau crezi că e doar un joc, Gertruda? Da, e doar un joc, iubita mea, e doar un joc. Totul e un joc, iubita mea, te rog să mă ierți. Mă ierți, dar nu-ți găsești iertare în ochii tăi. E un joc. Prințul Hamlet a mai punctat odată. Va câștiga la puncte acest pariu, așa cum am prevăzut. Iubite fiu! Încetați jocul! Învingătorului se cuvine cupa în care am pus mărgăritarul cel fără de preț. Dar chiar regina, mama, vrea să-i ofere învingătorului cupa. Laerte, tatăl său e mort dintr-o întâmplare. Altcineva trebuia în locul lui să moară. Prințe, Ofelia s-a dus în țara fără de prihană. Împăcați-vă! Lăsați jocul acesta cu două tăișuri, căci o capcană poate fi din nou întinsă. În cinstea voastră beau. Regina, nu! De ce? De ce nu vrei să beau în cinstea vieții noastre? Suferința ce ți-o strici ca la bâlci mă dezgustă. Mai de-mpieri, iubitul rege Hamlet? Fără ca Danemarca să audă măcar un țipăt în ultima sa clipă? Sfârșește cu amintirile și cu visele! Ce eu visez acum, nu mai sunt eu. Căci tot ce este miezul ființei mele e ca umbra ceea ce-am fost. Nu văd în inima mea decât absența mea. Tu vrei ca prințul să nu-și împlinească jurământul făcut în fața duhului tatălui său otrăvit? Vrei să-mi cruțe viața? Să iei asupra ta tot ce-a fost bând această cupă? Da. Căci știi că băutura e otrăvită.
Crezi că astfel vei fi iertată? Nimeni croiala hainei și făptura deopotrivă să le schimbe nu poate decât renăscând din mormânt. Nimeni nu poate să te ierte dacă tu nu te ierți. Regina, trezește-te! Dacă cerul de noi nu mai poate răspunde, noi să răspundem de noi și de el? La șoarecii bătrâni să reducem zilele, lingând picioarele tronului. Mai bine rămâi ce-ai fost. Ai vrut să înfrunți nedreapta legea firii. Ai vrut să râzi de legile regale ce statorniceau ca primul fiu născut să fie stăpânul Danemarcei. Ai vrut să înfrunți credința oarbă în regulile curții, să sfoare în aceste temelii pe care Danemarca se întemeia. Aceasta era măreția ta. Ai vrut să înfrunți și cerul cu legile lui toate. De Dumnezeu să râzi! Iubire, țară și omor sunt una pentru tine dacă puterii tale i-aduc împliniri. Te-a fascinat un diavol, Gertruda. Un diavol te-a fascinat. Trezește-te, sunt doar un om. No! O, drace, prea des ne cuprind bucuriile sângelui aprins, ca ele să nu treacă mai repede ca vântul și fără nicio urmă. Trezește-te din acest spectacol prost pe care zilnic lumea-l tot joacă. Nu suntem zei sau diavoli sau... Oh, prostii! Suntem aluat, trecător, plin de patimi. Nu trăim pentru alții. Și de asta, fratelui tău, pentru că nu suntem fericiți pentru alții, fiecare pentru sine, asta ce este? Ce faci? Ce faci? Oprește-te! Oprește-te! Ajunge cu tânguielile în eroade și cu frica într-un Dumnezeu care n-a fost nici când... Dacă îl negi, mai sper să te audă. Eu? Au reluat întrecerea. Ce spune la ierte prințului, arătându-mă cu mâna? Că eu am sesut plasa otrăvită? La ierte cade mort. La ierte a lovit când lupta era oprită, cu sabia ei prea lungă și muiată în cucută. Oh, Hamlet! Hamlet știe acum totul. Nu numai de la duh. Iată-l! Gata să-și unească după îndelungi călătorii gândul cu fapta. Regina o să-și regăsească soțul din tâi. Oh! Deja va răsare soarele din mare și în zarar, în valuri, iar apune. Ori din pământ sâșnește ca o lavă sau în pământ ca o himeră se topește. Dacă în mine nimic nu s-a schimbat, nu pot muri. Mai tare sunt decât o travă însă. Claudius se duce să-l înfrunte pe fiul meu însângerat. Hamlet, ai grijă! Claudius! Sabia schimbată mărșav, muiată în cucută. Iată că-i va aduce măsluitorului însuși clipa de pe urmă. Sfârșitul vieții mele e mai cumplit decât al regelui Hamlet, căci am fost învins de sabia și de invincibila cucută a altuia, de mâna însumi hărăzite. Prințe, Claudius, o, Doamne, fiul meu e lovit de moarte. Orațiu, ce se întâmplă? Ai grijă de Hamlet? Eu... Hec! Norvegul Fortinbras se apropie de Elsino. Claudius! Nu mă jeliți. Mă simt răspunzător de tot veninul ce mă îngheață. Acoperă-mă cu purpura zadarnică a mantiei regale. Să nu mai vezi cum sângele-mi curge, să nu mă atingă. Plătesc singur. O, Gertruda, deșartă-i iubirea fără de Dumnezeu. Mă voi petrece. Limba mea amară și înfrunzește, îmbobocește ca o floare albă de... și crește,
iese din gură, vântul o bate înfrunzită și vorbele se sting în vrejuri. S-a dus. Oh, viața-i un sărut. Încă nu-i destul. Un licăr de cucut a mai rămas pe lama ce străluce însângerată. Trupul de cățea va simți străfulgerarea fierului. Negrea lacră lionțată și albită în patini va fi străpunsă până la buric de vârful sabiei ca într-o țeapă. Mă voi răstigni astfel tot ce-i urât și josnic în mine să rămână de pomină. Vai, prințe, și ochii mei ca niște spurcate flori se vor stinge și trupul meu putrezit va da vigoare acestui pământ de pașii mei murdărit. Ce-aș vrea cu Filimon alăturea să fiu? Ciotul de salcie înfrunzește și mărul dă în floare. Grădina toată se umple de miresme. Adio, luna. Se scaldă în oglindă. Ați ascultat Bufnița Roșie, de Dumitru Radu Popescu. Redactor, Marina Spalas. Distribuția a fost următoarea: Regele Hamlet, George Constantin. Gertrude, Maya Morgenstern. Claudius, Ovidiu Iuliu Moldovan. În alte roluri, Gheorghe Pufulete, Dan Bobe, Șerban Georgevici, Sorin Tofan. Asistența tehnică, Florica Dănescu și Viorica Liche. Regia de studio, Janina Dicu. Regia muzicală, Romeo Chelaru. Regia tehnică, inginer Vasile Manta. Regia artistică, Cristian Munteanu.